Noi toți suntem produși sistemului și mâncăm de pe urma sistemului. De ce? Pentru că la mine au contribuit mii de oameni la formatul meu. Și Nuțu Cămătaru și cu Sile Cămătaru au contribuit la formarea mea, la psihologia mea. De ce? Pentru că au venit unii, da, facem dosarul, după aia ajung în instanță și constat că eu mă bat cu alte segmente. Nu mai știi care e judecătorul descoperitul de serviciu, care face servicii cui. Fii atent, dacă mai naște de 10 ori, tot aceleași principii le-aș avea. Am mai făcut și greșeli, că greșeala e omenească. A trebuit să fiu mai selectiv în viață. Și era mai bine. Asta e singur. Dar restul, că dacă am făcut să regret, astea nu. Dacă ar fi să dăm un sfat tineretului din ziua de astăzi, să ducă la școală, să țină de sport, să facă ce n-am făcut noi. Știam că dacă fac anumite rele, mă duc la pușcărie. Dacă dau la unul un pom pe stradă și cade, îi rup gura, îi rup maxilarul, îi sparg gândii. Știam ce fac. Nu recomand copiilor să urmeze calea care am urmat-o eu sau cei ca mine. Eu asta mi-am dorit să fac de mine. Eu nu regret de mine, nu regret ani de pușcă. Singurul care regrete că mi-am pierdut părinții.